Bună ziua și bun găsit la știri, iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. La Comănești a avut loc vernisajul expoziției Fascinanta Indie. Moment de mare sărbătoare la mănăstirea Caraclău. Moment festiv în satul Larga Dofteana. De Sfântă Mărie Mică, pe dealul Caraclăului lângă Onești, la mănăstirea aflată sub ocrotirea Maicii Domnului, a fost loc de popas duhovnicesc pentru mulțime de preoți și pelerini. Praznicul nașterii Născătoarei de Dumnezeu a unit în rugăciune creștinii sub cerul tomnatic, în curtea așezământului monahal a strajnea bisericii care se construiește închinată Sfintei Mari Mucenițe Caterina. Protosinghelul Teodor Ambăruș, duhovnicul obștii și ctitorul mănăstirii, a evocat câteva momente din începuturile acestei tinere așezări monahale. La final a mulțumit Maicii Starețe, Monahia Siluana Matei și ostenitorilor ce au pregătit această sărbătoare, precum și tuturor celor care au participat la acest eveniment duhovnicesc. Mai multe detalii în minutele următoare. Îi mulțumim Maicii Domnului pentru faptul că ne-a învrednicit să o cinstim astăzi împreună. Să liturghisim împreună, să ne rugăm împreună, să-i aducem cântări împreună. Îi mulțumim Maicii Domnului pentru faptul că ne-a rânduit pe noi, nevrednicii, cei care ne rugăm în locul acesta, îi mulțumim pentru faptul că ne-a rânduit să fim în acest loc. Să începem zidirea acestei mănăstiri închinate ei, în acest loc binecuvântat de Dumnezeu. Să știți că nu întâmplător se așează în logica și în planul lui Dumnezeu lucrurile acestea. Și spun lucrul acesta gândindu-mă că nu în fiecare localitate sau în fiecare sat există câte un locaj de închinare, câte o mănăstire, ci ele sunt răzlețe, din locuri în locuri rânduite și așezate și gândite de Dumnezeu, în logica Lui și în planul Lui de mântuire legat de neamul omenesc. Este o binecuvântare pentru satul acesta, pentru comuna aceasta, pentru zona aceasta, faptul că în acest loc minunat, în acest loc binecuvântat, se află o mănăstire închinată Maicii Domnului. Și tocmai de aceea îi mulțumesc ei, pentru faptul că a rânduit să începem această zidire, această construcție, acestui edificiu monahal în locul acesta. De fiecare dată când mergem la câte o mănăstire, ne bucurăm și ni se încântă privirea și sufletul de frumusețea celor pe care le vedem, a bisericii, a corpului de chilii, a florilor și a tuturor lucrurilor înmiresmate din punct de vedere duhovnicesc, rânduite în locul acela. Însă foarte puțin dintre noi ne gândim la faptul că lucrurile acelea pe care le privim, pe care le admirăm, sunt făcute cu foarte multă osteneală, cu foarte multă nevoință, cu multe lacrimi, cu multe nopți nedormite, cu multe drumuri făcute, cu multă jertfă. Noi mergem, ne închinăm, ne bucurăm, dar de cele mai multe ori omitem lucrul acesta despre care eu am făcut vorbire, și anume că toate pe care le vedem sunt făcute cu multă jertfă. Ceea ce vedeți în locul acesta s-a făcut și se face cu multă jertfă și cu siguranță lucrurile mai sunt de dus în continuare, lucrările mai sunt de dus în continuare. Și toate lucrurile acestea se fac cu multă jertfă și cu multe sacrificii, cu multe încercări, cu multe supărări, cu multe ispite, cu multe refuzuri din partea unora sau altora, cu multe vorbe de ocară,
din partea unora sau altă, care nu înțeleg faptul că noi, slujitorii bisericii, nu numai eu, ci și ceilalți părinți care au biserici în construcție, noi cei care zidim o biserică nu o construim pentru noi. Pentru că dacă mâine ierarhul meu, căruia îi sunt dator cu ascultare, spune să fiu mutat sau să merg în altă parte, ceea ce nu-mi doresc, bineînțeles, eu trebuie să fac ascultare și toate osteneala depusă de noi aici, de mine și de obștea mănăstirii, toate cele făcute, biserici, chilii, toate rămân aici și rămân ale bisericii și mai ales spre folosul și spre bucuria credincioșilor. Deci putem spune că osteneala noastră, în logica lumească, dacă gândim așa, iese într-un fel sau altul în zadar. Dar gândind din punct de vedere duhovnicesc, munca noastră, jertfa noastră, sacrificiul nostru, toate acestea sunt făcute spre slava lui Dumnezeu și cu bucurie aduse lui Dumnezeu. Să știți că nu este o povară când te apuci să zidești o biserică. Este o mare responsabilitate, dar toate acestea trebuiesc făcute și noi le facem cu bucurie și cu nădejde și credință în ajutorul lui Dumnezeu și al Maicii Domnului. Cu siguranță astăzi aici sunt și persoane care au venit pentru prima dată. Nu mai repet istoricul mănăstirii, cum am început în locul acesta, cât de mult s-a muncit în locul acesta, pentru că, cu siguranță, mare parte dintre dumneavoastră ați mai participat la hramurile acestei mănăstiri. Rugămintea mea este să duceți mesajul acesta mai departe, să povestiți despre locul acesta, să spuneți despre ceea ce se construiește în locul acesta. Cu siguranță, alături de noi sunt destul de mulți oameni cu suflet mare și de aceea țin să le mulțumesc. Nu putem să-i mulțumim pe toți. Mulți dintre cei care sunt alături de noi de multe ori se supără la astfel de evenimente, pentru că în agitația noastră, în emoțiile noastre, în grija de a-i mulțumi pe toți, tocmai atunci nu îi mulțumești pe toți. Dar eu țin să mulțumesc mai întâi, după ce am mulțumit Maicii Domnului, să mulțumesc părinților, călugări și preoți de enorie care au avut dragoste și au venit astăzi alături de noi. Cu siguranță, la ceas de taină cu părintele de la Bârsănești, am gândit noi să începem să facem un obicei și obiceiul acesta l-aș dori să-l facem nu numai cu părintele de la Bârsănești și cu preotul din Caraclău, ci să facem cu toți ceilalți preoți sau cu părintele Florin de la Brătila și Florin de la Deleni. Încercăm să ținem o legătură strânsă și armonioasă și plină de dragoste creștinească și frăcească cu toți preoții din zona aceasta, cu cei care își doresc, bineînțeles, și să creăm, să spunem, un fel de pelerinaj la mănăstirea noastră în data de 8 septembrie. În acest weekend la Dofteana a avut loc inaugurarea căminului cultural din satul Larga. Aproape un an de zile a lucrat constructorul la acest obiectiv, el fiind realizat de la zero. La inaugurare, pe lângă oficialități, este vorba de europarlamentarul Dragoș Benea, președintele Consiliului Județean Bacău, Valentin Ivancea, prefectul județului Bacău, Lucian Bogdanel, dar și consilierul județean Vasile Budacă, au urcat pe scenă și copiii talentați ai comunei, principalii beneficiari ai edificiului. Mai multe minutele următoare. Astăzi sunt în fața dumneavoastră și vă prezint acest mare obiectiv. N-aș vrea să mă uit în spate să spun că mai încolo un pic era un cămin cultural cândva, care știți destul de bine unde a ajuns și din ce motive a ajuns. În proprietate privată. Vă spuneam, o să vă construiesc cămin cultural. Puține au înțeles. Puține au înțeles poate dintre dumneavoastră, poate gândeau că sunt vorbe. Uitați, astăzi am venit cu fapte. Acest cămin cultural are o suprafață desfășurată de 576 de metri pătrați, amprenta la sol, are etaj, care are o sală de calculatoare, care are un birou, grupurile sanitare, bucătăria, toate grupurile sanitare, magazii și aici, în spate, locul unde se schimbă artiștii care vin să prezinte diferite spectacole aici la noi.
Această sală are următoarea destinație. Nu este a mea, nici a celor care sunt aici alături de mine, ci este a tuturor cetățenilor din satul Larga, respectiv din Comuna Dofteana, pentru diferite activități, începând de la serbarea cu copiii și până la orice activitate doriți dumneavoastră să faceți, aici, în acest cămin, de veți face începând cu data de astăzi. Acest proiect l-am obținut prin Compania Națională de Investiții, unde am depășit 50 de miliarde în bani vechi, inclusiv cofinanțarea noastră de 9 miliarde a primăriei Comunei Dofteana, pentru că am făcut acest gard, după cum îl vedeți, în prejmuirea, canalizarea apelor pluviale, subtraversarea pe sub drumul 149A, care face legătura între Dărmănești și Dofteana, toate investițiile care au fost neeligibile din proiect, le-am asigurat din bugetul și din banii, inclusiv ai dumneavoastră. De ce să nu vă spun partea cealaltă? Toate aceste lucruri care le-am făcut, inclusiv anul acesta, am încheiat drumul care face legătura dintre DN12A și cantorul Silvic Larga, pe o lungime de 4 km, și podul de la Guțăș Gheorghe, cum știți dumneavoastră, care nu exista și astăzi există pod acolo. Facem legătura cu Berzunțul. Tot ceea ce ne-a stat în putință le-am făcut, dar nu le-am făcut singur, având alături de mine un consiliu local pe care dumneavoastră l-ați votat și l-ați trimis în primărie să mă susțină pe mine și cu sprijinul celor care vedeți aici, lângă mine, în mod special, podul de la care face legătura peste râul Trotoș îi aparține europarlamentarul Dragoș Benea, care acum derulam cu dumnealui pe drum niște amintiri de ale noastre în care aveam utilajele la capătul podului și nu aveam autorizația de construire. Făcusem toate demersurile. Am ieșit cu autorizația de la Consiliul Județean cu lacrimi în ochi, mulțumindu-vă tuturor celor care s-au implicat. Zilele trecute la Palatul Ghica de la Comănești a avut loc vernisajul expoziției Fascinanta Indie, o expoziție de artă indiană pe care trebuie neapărat să o vizitați. Expoziția a fost deschisă la Palatul Ghica Comănești de excelența sa, domnul Rahul Shrivastava, ambasadorul Indiei în România, Republica Moldova și Albania. Detalii în minutele următoare. Desigur că, așa cum i-am spus domnul ambasador ieri, până la vârsta de 26 de ani, eu m-am născut și am crescut la Stănic, dar în următorii 26 de ani i-am petrecut la Comănești, muncind și implicându-mă în comunitate, atât cât s-a putut. Majoritatea mă cunosc din alte zone decât cea profesională. Dar vreau să-mi exprim și eu bucuria pentru acest proiect, pentru această expoziție. E adevărat, noi am avut în 2018 6 artiști indieni de artă contemporană și a fost un proiect foarte frumos acolo. Sunt mai multe exponate în stațiune și am avut bucuria să cunoaștem, a fost prezent acolo cea mai mare producătoare de muzică de film. Cu toții dintre noi știm de filmele indiene din copilărie, mai ales cei de generația noastră, nu? Pofoare și doi grădinari, Vandana, nu știu, Dabaram, cine era pe acolo. Dar ei continuă la vârf această artă cinematografică și am fost cu Sneha Iași și a înregistrat niște sunete în Catedrala Ortodoxă, cu Gheorghe Paraschiva, cât și în Catedrala Catolică. Sunete pe care le va utiliza în film și, bineînțeles, a înregistrat foarte multe sunete, susurul apei și alte niște teme foarte speciale. Le-a și produs un filmuleț mic, un sunet, atunci. A fost foarte bucuros. Îmi pare rău că Sneha m-a invitat la nunta ei în 2019 în India și nu a mers, dar l-am cunoscut pe domnul ambasador și am avut de la început așa o chimie, empatie foarte bună și eu îi mulțumesc personal pentru că dumneavoastră este și ambasadorul Republicii Moldova și noi avem o relație foarte bună cu Republica Moldova. Îi mulțumesc pentru că vine în zona noastră, pentru că ne face cunoscuți și deja am gândit ieri 3 proiecte pe care am putea să colaborăm atât pe zona economică cât pe cea culturală, dar în special ne dorim să
cercetăm resursele terapeutice, zvoane minerale. La Congresul Internațional de Balneologie de anul acesta au participat medici indieni, au expus în acest congres, este un congres internațional și ne dorim să aducem în zonă și să cercetăm, să certificăm, să exploatăm la maxim aceste resurse, pentru că ele curg la pârâu și ne dorim să le utilizăm cât mai mult. Minunată expoziție poate fi admirată până pe 29 septembrie. Zi de mare sărbătoare, sâmbătă la Comănești, când a avut loc târnosirea Bisericii Sfântul Arhidiacon Ștefan. Într-un cadru festiv a fost sfințit altarul și lăcașul de cult Biserica Sfântul Arhidiacon Ștefan, al Centrului Social Filantropic, al Casei Mortuare și Lumânărarului, edificii ce aparțin cu parohiei comăneștene, slujite cu smerenie de preot paroh Vasile Ropătoaie și de preot slujitor Costin Milon. La eveniment au fost 47 de preoți diaconi din protoieria Moinești și 3 ierarhi ai Bisericii Ortodoxe Române. Preasfințitul Părinte Andrei, Episcopul Covaznei și Harghitei, Preasfințitul Părinte Visarion, Episcopul Tulcii și Arhiereul locului, înalt Preasfințitul Iachim, Arhiepiscopul Romanului și Bacăului. Detalii în minutele următoare. Păi de atunci se pare că am venit aici și am instaurat un program care dispăruse, un program spiritual, duhovnicesc, care se făcea la Bobotează. Și am spus, atunci amintiți-vă, de acum nu mai curge decât aghiazmă pe pâraile acestea și nu vor mai devărsa niciodată ca să inunde casele voastre, bunurile frăților voastre și tot ceea ce poate aduce niște ape învolburate ca stricăciune. De aceea vă mulțumim. Și astăzi, făcând recapitulare de toate crucele pe care le-am dus și le-ați dus împreună, în comuniune cu preoții noștri, cu notabilii care sunt responsabili de administrația acestor locuri, e bine, iată că ne bucurăm astăzi că este o zi specială, este o zi când uităm de ceea ce a fost greu, uităm de crucele de povara care a apăsat pe umerii noștri și iată suntem împreună la un eveniment unic, acela de a sărbători Paștele unic personal al acestei biserici sau Rusalile. Pentru faptul că astăzi vom invoca Duhul Sfânt peste casa aceasta pe care a zidit-o cu atâta jertfă, cu atâta greutate, căci nu a fost ușor. Biserica de la Comănești reprezintă cu adevărat o bijuterie arhitectonică unicată în zonă, construită în stil maramureșan, prin truda membrilor comunității parohiale, a sponsorilor și a primarului Viorel Miron, care, personal și în numele administrației locale, a contribuit anual în a completa finanțarea fără de care nu s-ar fi clădit un asemenea lăcaș de cult. Pe lângă un mare număr de fețe bisericești credincioși din parohie din împrejurim, au fost invitați de seamă. Este vorba de deputatul PNL Cătălina Ciofu, secretarul de stat Claudiu Năstase, Ionuț Iftimoaie, cetățean de onoare al orașului și unul dintre binefăcătorii bisericii, profesor Lavinia Misăilă, inspector școlar general adjunct al ISJ Bacău, profesor Maria Laura Șișca, consilier local și directorul școlii gimnaziale Liviu Ebreanu și avocatul Elena Pașcoa Păvăloaie. Mulțumesc foarte mult și eu din partea autorității locale comănești, înalt preasfinția voastră, Părinte Episcop, pentru tot efortul și tot sacrificiul care l-ați făcut pentru orașul nostru, încă de acum aproape 20 de ani, din anii 2004-2005, când am trecut prin cele mai grele încercări pe care le-a dat Dumnezeu și împreună și cu ajutorul înalt preasfinției voastre, am reușit să parcurgem toate aceste etape mai cu mai mult curaj, cu mai multă încredere și cu mai multă speranță și iată că acum am ajuns în această fază când putem să ajungem să sfințim aceste sfinte lăcașuri. Este al treilea sfânt lăcaș care l-am sfințit în perioada mandatelor mele și sperăm să mai fie și altele, să vă dea Dumnezeu sănătate și putere să ne puteți ajuta și să ne fiți alături așa cum ne-a spus și până acum. Dumnezeu să vă țină la fel ca și până acum, cu sănătate și cu putere.
Mii de participanți la Festivalul Toamnei de la Dofteana, eveniment aflat la prima ediție. Acesta s-a desfășurat în perioada 1-3 septembrie în piața zonală Dofteana. Festivalul a debutat vineri, continuând sâmbătă și duminică, începând cu ora 17:30. Sâmbătă 2 septembrie, primarul comunei Dofteana, Ioan Bujor, împreună cu aleșii locali și un bun prieten al comunității doftenene, este vorba de consilierul județean Vasile Budacă, au transmis un mesaj de încurajare. Detalii în minutele următoare. Mulțumesc mult, domnule primar, mulțumesc mult de invitație. Este prima dată când mă invită în comuna Dofteana, prima dată când mă invită la o petrecere. Pentru că de fiecare dată când mă sună, mă sună să-mi dea de treabă. Acum, iată că m-a invitat să petrec împreună cu dumneavoastră aici și mă bucur să vă văd într-un număr atât de mare, petrecând, pentru că aveți și motive de petrecere. Sunteți locuitorii cele mai frumoase comune din județul Bacău. Sunteți beneficiarii celor mai importante proiecte care se desfășoară în județul Bacău, proiecte ce au fost inventariate de către domnul primar. Aveți parte la conducerea primăriei de un primar cu inimă mare, un primar harnic, vrednic, care împreună cu consilierii locali, care îi vedeți aici alături de dumnealui, au făcut din comuna Dofteana cea mai frumoasă comună din județ și nu numai, comuna Dofteana primind nu de mult distinția de cea mai frumoasă comună din România. Deci, avem aici o echipă condusă de inimosul primar Bujor, care are tot sprijinul meu și al Consiliului Județean, al președintelui Ivancea, și vă promit că împreună cu primarul Bujor vom face în această comună ca toate proiectele să fie duse la bun sfârșit. Vă mulțumesc încă o dată, vă urez petrecere frumoasă în continuare, să fiți sănătoși, să ne vedem cu bine și cu alte ocazii. Mulțumesc! Mulțumesc, domnule Vasile Budacă! Uitasem și îmi scăpasă ceva care gândesc eu că este destul de important. În urmă cu 2 săptămâni am emis autorizația de construire a unei creșe vis-a-vis de părculețul din lunca trotușului, mai încoace un pic de sala de sport, cum treci podul la Gheorghe Timaru imediat pe dreapta. După emiterea autorizației de construire, asta înseamnă că în toamna anului 2023 vom începe lucrările la acea creșă, care are o capacitate de 70 de locuri. Suntem în lucru cu un studiu de fezabilitate în spatele părculețului, unde avem aprobată sursa de finanțare, în spatele părculețului unde avem 7.000 de salcâmi plantați și eu înălțime destul de consistentă, au 4-5 metri. Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo. Marți, 12 septembrie, cerul va fi în cea mai mare parte senin. Maxima zilei urcă până la valori de 29 de grade Celsius, iar minima pe timpul nopții coboară până la 12 grade Celsius. Miercuri, 13 septembrie, cerul se menține parțial înnorat. Maxima zilei ajunge până la valori de 30 de grade Celsius, iar minima pe timpul nopții coboară până la 13 grade Celsius.
Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kid.